Welcome everybody. Today we are going to talk about how a story from our book, because we have to do two books, one with stories, one with roots, is a big story in our book, but it's has to be very small for the touristical route. And even if we talk about this many times, now I make it structured to see very well the difference. So I will ask our Belgian friends to go and to read in English and to take their time to read it. And I will speak in Romanian. And at the end, we have a little bit an exercise with the artificial intelligence. Deci e foarte important că aceeași idee, aceeași poveste, în funcție de contextul în care îl prezentăm, că e într-o carte, într-un book, sau că o facem pe o rută, trail, sau că o folosim în social media ca să o postăm pe Facebook, de exemplu, aceeași idee, aceeași poveste, capătă o cu totul altă formă. Deci, spunem fix aceeași poveste, dar forma e diferită. În ce constă diferența? Într-o carte, o poveste este citită, este imaginată în capul celui care o ascultă sau o citește și este savurată în liniște. Pe o rută turistică, povestea noastră este trăită. Ăsta e cel mai important verb, is live, e trăită în punctul respectiv al rutei. Pentru că turiștii se plimbă, se uită, ascultă, simt, fotografiază, întreabă ghidul sau compară. Nu putem să folosim fix același text în ambele părți. Trebuie să adaptăm povestea în funcție de cine o ascultă, de locul în care este ascultată, citită, de durata care o avem, o putem avea la dispoziție, de emoție, unde fixăm emoția și de obiectivul pe care îl avem noi pentru această poveste. O poveste în carte este o experiență citită, este o experiență literară, descriptivă, în care avem caractere bogate, cu carne, cum spuneam noi, în care există dialog între personaje, în care avem foarte multe detalii istorice. Emoția crește gradual. Pe o rută turistică, transformăm acel loc într-o experiență memorabilă. Povestea pe ruta turistică trebuie să fie foarte scurtă, trebuie să fie clară, trebuie să fie vizuală, să o legăm de loc, legată de locație, tied to location, să fie ușor de citit, ușor de auzit, ușor de înțeles și să fie orientată spre acțiune. Țineți minte că am vorbit de verbe care te orientează spre acțiune. Uită-te, privește, călătorule, vezi aici, nu știu ce. De ce orientată are verbe când ascultăm podcasturi sau când ne uităm într-o broșură? Trebuie să folosim verbe de acțiune. Privește, fă un pas, uite-te și așa mai departe. Îl implicăm direct spre care nu le folosim în carte. Să vorbim despre acțiune și despre lungime. Și avem așa. Cititorul unei cărți, cititorul poveștii, este un cititor care are timp, da? Are timp să citească și a timp să citească pentru că și-a vrut să citească. O poveste în cartea noastră poate avea ușor între 3 și 10 pagini fără nicio problemă, pentru că pasajele pot fi recitite, nu? Ne întoarcem de multe ori înapoi să recitim un pasaj care ne-a plăcut sau din care vrem să luăm ceva care parcă vrem să înțelegem mai bine. Descrierile pot fi savuroase, putem să scriem cât vrem și avem acolo valori, avem stiluri, avem ritm, avem autenticitate. Într-o rută turistică e vorba mai mult despre emoție. Trebuie să fie foarte scurtă, strânsă, trebuie să incite curiozitatea, trebuie să fie scurtă, rapidă. Povestea trebuie
luată imediat, ingurgitate imediat, pentru că ideile foarte puternice trebuie să apară în rută. Ca și format, ca și lungime. Pentru ceva turistic trebuie să ne încadrăm ideal, vorbim aici, la 100-150 de cuvinte. Dacă e un app audio care ascultăm un ceva cum face Marlen, 1 minut jumate, maxim 2. Dacă e un ghid care îți spune un pic mai mult, povestește, poți să te duci până la 2-3 minute, dar nu mai mult, pentru că călătorul nu vrea să stea să asculte o poveste 10 minute, mai mult de 3 minute, nu. Dacă este un cod QR de la pătrat sau dacă ne uităm pe un website să citim ceva, hai să zic că citim în jur de 200-300 de cuvinte, dar nu mai mult. Și dacă este o poveste în carte, putem să ne ducem cât vrem noi, 1500 putem să ne ducem lejer la și 10 pagini dacă povestea permite. Cam la ce am văzut noi că avem nevoie, să știți că un 3, maxim 5 pagini, cam ne ajung pentru o poveste cu multe detalii, dar poveștile care sunt făcute la noi sunt deja foarte bine realizate, da? Diferența de structură, și aici ne uităm un pic. Pentru carte, la introducere, în carte vorbim despre loc, despre timp, despre atmosferă. 2. Caracterele, țineți minte că am vorbit de asta mult acolo, caracterele trebuie să aibă carne, vorbim de ele, le putem da toate detaliile despre țăranca care a făcut, despre ciobanul care a făcut, deci avem caractere cu carne. Conflictul, misterul, putem să-l băgăm frumos. Momentul cheie, care e cel mai important când se inversează, se produce, apare erou, da? Și finalul, ending-ul, care e plin de emoție, de simboluri, de mesaje. Deci asta e structura cărții. Pentru structura rutei e un pic diferit. Începem cu locul ăla de care legăm povestea, pentru că călătorul, călătorul, e acolo în loc, e pe rută și el stă și se uită acolo și acolo trebuie să vadă ceva. Deci, obligatoriu, începem cu locul, legăm povestea de loc. Ce văd? Ce vede turistul în momentul respectiv? Transmitem ideea principală direct, îl băgăm în poveste cu un pic de mister, câteva, 1-2 detalii memorabile. Ce vede? Țineți minte că am vorbit chiar din Belgia despre astea senzoriale. Ce aude, ce vede, ce miroase, ce poate urmări, pentru că trebuie să-l băgăm în momentul prezent. Chestii senzoriale. Și încheiem foarte scurt cu o emoție sau cu o invitație să facă ceva. Mai fă 3 pași. Du-te și uite-te după colț, privește stânga cea mare, stai în umbra crucii. Deci sunt chestii care îl punem să le facă. Deci legătura cu locul și limba, da, pe care o folosim. Fiecare rută trebuie să răspundă la întrebarea de ce îți spun eu această poveste aici? Uite, aici la stânga asta, de ce ți-o spun eu aici? Pentru că, uite, e scris poate ceva pe ea și asta înseamnă ceva, de-aia ți-o spun aici. Deci, orice poveste ar începe cu uite-te la acest deal, uite-te la această piatră. Aici sătenii făceau, nu știu ce, nu știu cum. Limba pentru carte poate fi foarte literară. Soarele a coborât pe munții Vrancei și satul părea îmbrăcat într-o liniște ancestrală. Da? Așa am scrie noi într-o carte. Dar pentru limba pe care o folosim pe ruta turistică, clar mergem pe ceva foarte simplu, oral, vizual. Uite-te la acest deal din jurul tău. Oamenii spuneau că aceste locuri erau pline de comori. Și deodată l-ai băgat în locul ăla, aici sunt comori, l-ai făcut, ai dat și misterul, e foarte interesant. Emoție, sens și autenticitate. Cum lucrează emoțiile senzoriale atunci când facem rutele? Deci trebuie ca turistul să vadă, să miroase, să atingă, să observe ce detaliu îl face să se oprească. Crucea, piatra, dealul, da? Deci e un detaliu acolo care îl face să se oprească, să se uite la acel ceva, casa în care a locuit cineva, copacul, muzeul, da?
Și ce pot fotografia acolo? Că tu îl oprești acolo și, în general, turiștii ce poate fotografia acolo, da? Într-o carte, povestea se constituie încet, cititorul poate citi misterul, nostalgia, gradual, deci nu e nicio grabă. Când vorbim despre autenticitate, putem spune că când vorbim despre istoriile locale, întotdeauna trebuie să avem grijă să nu inventăm totul. Adică, da, noi putem inventa într-o poveste și în carte și în... Dar trebuie să avem povestea aia inventată, cum spuneam, pe grăuntele de adevăr, pe grăuntele de tradiție, pe grăuntele de chiar poveste rurală acolo, tradiție, că avem o grămadă și noi și belgienii, deci avem povești locale care sunt la noi transmise din familie în familie, din mamă în tată, din copil, știm poveștile locale, da? Deci nu e bine să inventăm toată povestea. Trebuie să avem respect pentru memoria comunității. Asta este într-adevăr important. Trebuie să clarificăm să le facem clare legendele, tradițiile, lucrurile istorice. Să nu niciodată, dar nu e cazul nostru pentru că noi suntem cu respect pentru educația adulților, în poveștile noastre să nu facem umor prost de poveștile oamenilor sau de locuri, adică să luăm în derâdere, cum am spune noi. Și că trebuie să prezervăm vocea comunității prin poveștile noastre, că de fapt noi și vorbim în proiectul ăsta despre patrimoniu. O poveste turistică nu vinde un spațiu, ci respectă spațiul. Despre asta e vorba și cred că aici trebuie să ne bucurăm că avem așa locuri frumoase în ambele țări și că în ambele țări încă avem un mare respect pentru locuri și nu pentru a vinde locuri, cum sunt în alte locuri. Pentru o rută trebuie să apară imediat, cum am spus, curiozitatea, respectul, dorința turistului de a fotografia ceva, de a rămâne cu ceva din acel loc. Dacă ar fi să comparăm niște exemple pentru aceeași poveste, am avea două formate. Am avea versiunea cărții, pe dealul din Arie, bătrânii satului spuneau și încep cu povestea. Dacă avem aceeași versiune pe rută, încep direct cu cuvântul. Uite-te la acest deal al lui Arie, da? Dealul Arie. Localii ziceau că într-o noapte un om a văzut o flacără așa, deci îl bagi direct în mister, că nu ai timp. Acțiune, mister, ce s-a întâmplat, final. Ce se schimbă? Deci clar dimensiunea, povestea lungă, asta scurtă, cu direct în loc, ruta, da, îl lipești direct de loc, te adresezi în rută, când vorbești în rută, povestea te adresezi direct turistului. Uite-te, privește, vezi, da? Nu povestești că stă el pe fotoliu și citește. Câteva detalii cu un pic de emoție acolo și trebuie să termini cu un mesaj foarte memorabil cu care să rămână. Aici sunt câteva greșeli, mistakes, da, greșeli, care trebuie să avem grijă să nu le facem. Și noi le-am mai vorbit, dar le-am pus acum să le vedem. De exemplu, într-o carte trebuie să avem firul ăla roșu, după cum v-am spus, adică dacă nu există firul ăla roșu, să păstrezi narația povestii, să te duci în toate părțile, nu e ok, da? Într-o poveste, dacă bagi foarte multe caractere, adică o grămadă de caractere, dar care nu au carne, povestea nu e bună, pentru că bagi 50.000 de caractere, dar tu de fapt n-ai caractere cu carne. Dacă îmi povestești de 50.000 de caractere, personaje, mie nu-mi rămâne nimic în cap. Mai bine pui 3, dar mi le povestești și mi le detaliez și eu rămân cu ele. Dacă folosești foarte multe detalii tehnice, tot nu e bine într-o poveste. Pentru că o poveste trebuie să te ducă și trebuie orice cititor să înțeleagă povestea. Dacă băgăm foarte multe detalii tehnice, un cititor neavizat care nu se pricepe, deja ai pierdut în spațiu. De exemplu, dacă tu vrei să faci povestea unei biserici și povestești,
Dacă tu îmi bagi acolo foarte multe detalii tehnice, cum e construită, în ce model, colțul, cu unghiul, cu dimensiunile, pentru mine aia nu mai e poveste și nici nu-mi place și mă deranjează. Dăm câteva detalii foarte importante și am să le rețin. Nu mă băga cum s-a construit biserica, ce fel de piatră, decât dacă e ceva care poate înțelege oricine. Deci detalii, nu toți sunt ingineri care citesc poveștile. Nu toți sunt astronauți cei care ascultă o poveste despre lună, da? Deci trebuie să vă gândiți că povestea trebuie să fie pentru un cititor neavizat tehnic, da? Pe o rută, ce trebuie să avem grijă? Să nu fie lungă. Dacă e lungă, nu o citesc. Să nu cumva să fie lipită de locul ăla. Deci dacă noi ne apucăm să spunem o poveste aici, pe scaun, în fața bisericii, dar noi vorbim de nu știu ce deal din altă parte, deci dacă povestim acolo despre ceva care omul nu poate vedea, turistul nu poate vedea, e o greșeală, da? Trebuie legat direct de loc, da? Lucruri greu de reținut, da? Detalii greu de reținut n-au ce căuta când povestești despre rută. Și dacă nu-i faci turistului nicio invitație la acțiune, nu e bine. Deci, invită-l să facă ceva, să încerce ceva, să miroase ceva, să privească ceva, că de aia l-ai oprit acolo și nu în altă parte. De exemplu, pentru locație, putem folosi un deal, o biserică, o casă veche, o fântână. Astea sunt exemple. Pentru poveste, avem o legendă, o memorie, un act istoric și așa mai departe. Ce vede turistul? Vede un peisaj, vede o clădire, vede un obiect, vede un copac, vede o cruce. Pentru emoție, ce poți să transmiți? Un mister, o nostalgie, o mândrie, da? Deci emoții care le putem transmite. Indiferent că vorbim de poveste sau de rută, trebuie să transmitem o emoție pentru că altfel cuvintele nu au valoare. Durata pentru ce am vorbit noi, poveste, 1, maxim 3 minute, în funcție de ce folosim, invitație să asculte, să fotografieze, să întrebe localnicii despre ceva. Deci, în concluzie, cartea ne dă o istorie pe lung, ruta ne dă ceea ce este acum trăibil. Într-o carte, povestea se citește, se imaginează, se savurează, se revizitează, se recitește dacă vrem. Într-o rută, povestea devine de fapt experiența. Se simte, se vede, se împărtășește cu cei care sunt acolo. Știți că avem această resursă foarte bogată de cum putem folosi ChatGPT pe gratis, da? Și sunt foarte mulți care o folosesc. Și, de exemplu, am să iau o poveste a Georgetei, a celor de la Poienița. Să luăm, de exemplu, Satul meu în văltoarea istoriei. E povestea numărul 6, The Story of Georgeta Titel în Doienița, My Village My Village in the History, in the timeline of history. I'm looking now with many details, many dates, because it's about the history of Poienița. Has dialogue with Vasile, many years about the family Enache. So it's a story of 7 pages. Deci aici unde e plusul, îi dau un plus și ce adaug? Îi adaug povestea Georgetei. So I put the story of Georgeta in my ChatGPT. This is a story from the Poienița Georgeta Titel Doina that is 7 pages. Yes, it's here. You can see that it's here. I have it, but I really need a very short version for my podcast. O am povestea, dar îmi trebuie o variantă foarte scurtă pentru că fac un podcast micuț care va fi auzit. Facem un cod QR, deci un maxim 1 minut, 2 minute, da? Și eu pot să-i spun lui ChatGPT, am să-i spun în românește. I will speak with my ChatGPT in Romanian and I will say realizează o poveste o variantă, da? O variantă
de maxim, cât să spunem noi, 150 de cuvinte, realizează o variantă de maxim 150 de cuvinte a poveștii atașate. Această variantă trebuie să fie foarte prietenoasă pentru turiștii care vin în zonă. Deci am dat 150 de cuvinte a povești atașate, satul meu. Haideți să vedem ce ne dă. Asta apropo de Viorica care a muncit și a făcut și rutele scurte și poveștile scurte. Și zice, sigur, iată o variantă prietenoasă pentru turiști de maxim 150 de cuvinte. Așa, satul meu învățoarea istoriei. În satele Poienița, Valea Mică, Lăstun și Tinoasa, istoria nu se găsește doar în cărți, ci și în crucile vechi, în locurile cu nume păstrate din război și în poveștile spuse de bătrâni. Aici oamenii au trăit vremuri grele, bărbați plecați pe front, familii rămase să aștepte, case marcate de frică și speranță. Crucea din dealul Poieniței amintește și astăzi de cei care au luptat și nu s-au mai întors. Aici îmi dă că el s-a inspirat din povestea asta narată. Pentru turistul care ajunge în aceste locuri, povestea satului este o invitație la respect și reculegere. Fiecare drum, fiecare deal și fiecare cruce poartă ecoul curajului, durerii și demnității oamenilor de odinioară. Deci, vedeți, deodată mi-a strâns-o bine. Eu nu i-am dat generos, i-am dat 150 de cuvinte. Și dacă vreau să zic că fac turism, știți cum e, dacă vreau să fac variantă pentru copii, spun realizează aceeași variantă, dar turiștii sunt copii de 8-10 ani. Hai să vedem ce ne dă. So I make a version for kids, the same short. Iată și o variantă adaptată pentru copii 8-10 ani, un pic mai blândă, mai simplă și ușor de ascultat. În satele Poienița, Valea Mică, Lăstun, Tinoasa, fiecare deal, drum și cruce spune o poveste. Cu mulți ani în urmă, oamenii de aici au trecut prin vremuri grele. Mulți bărbați au plecat să-și apere țara, iar familiei au așteptat acasă cu mult dor și speranță. Crucea din dealul Poieniței păstrează amintirea celor curajoși și care au trăit atunci și ne ajută să nu uităm istoria locului. Dragi copii, când mergeți prin aceste sate, priviți cu atenție în jur. Natura, casele vechi și poveștile oamenilor sunt ca o carte deschisă. Aici putem învăța despre curaj, bunătate, familie și respect pentru cei care au trăit înaintea noastră. Deci putem să facem orice poveste care o avem mare, o băgăm în ChatGPT și îi dăm comanda care o dorim și o facem exact pentru ce ne trebuie. Ne trebuie pentru Facebook? Clar că ne trebuie și o imagine frumoasă acolo, că imaginea vinde totul pe Facebook, da? Ne trebuie pentru podcast, ați văzut că am citit câte minute, nici un minut nu mi-a luat, nici 30 de secunde, da? Noi putem da, fă-mi un text care să fie citibil în 3 minute și încearcă să bagi cât mai multe detalii din povestea atașată, în așa fel încât omul să rămână cu detalii. Deci putem face foarte rapid, la ora actuală inteligența artificială ne ajută foarte mult să rezolvăm lucruri care altădată le făceam în foarte mult timp. So we can use our intelligence, artificial intelligence, that we can use it now for making our long stories very short, and we can make exactly how the story we want it for which format we need. Do we need the story for something like a Facebook article, very short? We need also a very nice image. We need for a podcast that the people hear 1-2 minutes of story. We can do it in English. We can do it in which language we want in a very short time. Because we can make with this intelligence, artificial intelligence, also things that can be here. So we can do it everything only from the computer.
La ora actuală putem face totul doar din computer, nici măcar nu mai trebuie să înregistrăm, să ne ducem într-un studio și așa mai departe.